Hai. Of. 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 Ce treabă multă. Of. Of. Dai vezi că are același miros. Da, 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 și asta. Da. Mamă, dacă am mai amețit. Mai amețit. Oh. Ia, ia, ia. Ăsta e al tău. Ăla e al tău. Nu-l vrei? Ăsta, Goga? Care? Care? Ăsta? Hai. Poate-ți desfaci. Ale scăpați. Uite! Uite, vezi? Voi dacă sunteți atenți? Uite! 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 Așa. Așa? Așa. Așa? Așa, da? Da? Nu? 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 Bine. Nu? Gata. Nu? Cum? Ești concentrată, dar nu poți să vorbești? Ia vorbești. Ce? Vrei înapoi? Da? Tata e doar. Da? Și ăsta? E frumos ăsta? Da? E măi, da? Asta e măi? Ăsta? Frumos e. Cum zice Bia? Altceva vrei. Ia zi, Bi. Bi? Păi, mi le dai înapoi, da? Parcă nu le vrei, că astea-s vechi. Te-ai săturat, vezi ce știe, că sunt noi astea. Deci că nu știe. Uite, mai pe astea nu-i mi le. Ăla, ce l-ai?